scris o fată, tot pe nume Mara, de peste LPS Mara, m-am intrat pe canal ei în acest video. Mi s-a spus să fac Draw My Life. Păi, acesta este un anunț în care o să vă zic că Draw My Life o să-l fac pe la 700.000 de abonați. Sau 600.000 de abonați, 60.000 de abonați, 70.000 de abonați, 50 de abonați, 500, 40, 439 de abonați. De la 20 ceva sau 20 noi să fac Draw My Life. Da, deci acesta a fost anunțul cu Draw My Life. Pe parcurs ce facem? Ce facem abonații? Facem și Draw My Life. Trebuie să fac mai întâi abonați. Sau pot să mă apuc chiar acum. Știți de ce? 1. Un abonat de-al meu mi-a zis să o fac. Am 2 abonați. 2. Care e 2? 2 chiar vreau să fac. Și 3. L-am uitat.